Păi mi-am băgat, mi l-am băgat. Păi și eu l-am băgat. La ce trebuie atunci? Păi mie nu trebuie. Da. Dă-i cu TSF-ul ce dracu a făcut? Drepte. Hai să bag pula, bă, Romeo. Bă, Romeo, băga mea și pula, bă. Dă-i mă un claxon. Nu-i bun, nu-i bun, nu-i bun, nu-i bun, nu-i bun, nu-i bun. Claxonează, claxonează că nu-i bun. Nu! Dă-i. Da, dă-i. Hai că e bine, cred că ține. Ia un pic dreapta, Romeo. Ține dreapta, așa, da. Așa. Așa. Hai că uite ce te tragi. Un pic stânga, să ocolești copacul ăsta. Încă o leacă. Stop. Aha, ia vezi, ține că ești fix pe o... O zis că o venit pe jos. Cred că stai așa o leacă să mă uit pe hartă, nu mai știu cum. Dar ai auzit ce am vorbit.